Salutare fraților și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi vă voi arăta ce am făcut în ultimul timp cu calculatorului meu. După această carantină, care m-a ajutat foarte mult să-mi descoper pasiunea pentru calculatoare, să zic așa, tot ceea ce o să vedeți în episodul de astăzi este bazat pe câteva zile de uitat la tutoriale pe YouTube și forumuri pe Google. Nu am mai făcut asta până acum. După cum vedeți, am schimbat acestei pompe lichidul în speranța de a o face să meargă mai bine. Am curățat motorașul care este la baza acelui cilindru. Tot în speranța de a o face să meargă mai bine, dar nu cred că asta va schimba situația pompei. Ce vom face astăzi? Vom încerca să modificăm acele țevi pe care le vedeți în imagine. Vom încerca să schimbăm tot loopul și să facem un nou aspect, să zic așa, al calculatorului. Cu toate astea că am comandat și o placă video nouă, un 1080 Ti de 11 GB. După cum vedeți acolo, pompa se cam chinuie să împingă, ceea ce deja mi-a arătat un semn că nu mergea cum trebuie. Înainte să fac acest video am mai desfăcut pompa de vreo 2-3 ori. Deci era de așteptat. Hai să trecem la treabă. Următoarele imagini sunt deja făcute, nu știu, peste 30% din muncă cred că am făcut-o deja cu Thomas, dar nu am apucat să filmez pentru că eram mai preocupați de cum să facem anumite chestii decât să pun camera pe cap și să încep să filmez. Hai să-i dăm drum. Și da, în mare parte m-am gândit să vă stresez și cu altceva în afară de motovlog. Că știu că în ultimul timp nu am postat și nu e că n-am vrut, dar acum mai rămâne să curățăm și procesorul. Uai, ăla trebuie curățat ca lumea. Iar imediat în acest episod, în momentul în care încep să aplic pasta de răcire pe procesor, fac cea mai mare prostie pentru că nu curăț cum trebuie acel procesor și pun prea multă pastă. Dacă pui prea multă pastă și iese pe lângă și se scurge pe placa de bază, sunt consecințe. Veți vedea în acest episod puțin mai încolo despre ce consecințe vorbesc. Eu urăsc dezordinea și când fac dezordine nu mă bag la somn până nu termin tot. Ups. Și iar ups, am uitat. Așa. Să că era murdar înăuntru. Bă, nu era murdar înăuntru, dar sincer nici prea curat. Ba da, era. Uite câtă mizerie avea acolo. Așa. Să-mi fie mai ușor să pun pasta de răcire și restul. Ok, super. Dar nu trebuie să puneți ca mine așa pe margine, numai că nu vreau să irosesc asta. Și pentru că cea de pe mijloc se împrăștie peste tot în momentul în care puneți procesorul. Terminăm odată cu asta, că încep să mă plictisesc. O să-l băgăm pe ăsta primul. De fapt, hai să băgăm pe ăsta. Mamă, de ăsta încă e murdar, man. Ăsta încă e murdar. Și e murdar de culoare. Așa. Bun. Ok, cred că ăsta era, dacă nu mă înșel. Hai că toate sunt curate acum.
Acum cred că ăsta și o să-l pun cu galben în față sau cu albastru. O să-l pun cu galben pentru că am lichidul albastru, ăla de acolo. Așa. Bun. Asta e aproape gata. Mai am nevoie de ăla de pe procesor. Asta de pe procesor. O să-l iau pe ăsta care este destul de gros. Ui. Nu mă mai sperie. Hai să băgăm așa. Ok. Începe să arate ok. Ok, hai că-mi place. Ce îmi place super mult la chestiile astea este că trebuie doar să le împing înăuntru, nu trebuie să fac mare brânză. Trebuie doar să le ții. Ok. Ok, aici. Ok. Să vedem cam cum vine acum. Să dăm asta mai așa. Deci undeva cam pe aici. Este foarte perfecțianul. Și undeva cam pe aici îmi trebuie îndoit înăuntru. Cam pe aici așa. Hai să vedem marker. Puțin mai jos. Așa. Cam așa. Aici trebuie să îndemn spre aia de acolo. Unde am pus mă bending tool-ul ăla? Mamă, ce mândru sunt de mine. Ia lăsați un comentariu acolo care sunteți mândri. Care e mândru de mine? Și așa îți prăjești mâna. Wow, un pic m-a atins și deja nu numai că mi-a zburat părul de pe mână, mi-a zburat și pielea. Asta se mai întâmplă. Ok, aproape am terminat și cu asta. Am oprit camera, n-am vrut să mai filmez că am fost până jos, să o fac în bucătărie, că era mai multă lumină.
Și am să nu mai stau să filmez chiar tot. Dar în mare parte mi-a ieșit. O să mai tai chestia asta de aici să vedem cam cât de aproape vine. Că eu vreau paralelă cu cealaltă țeavă. Nu vreau să fie nici mai sus, nici mai jos. Vreau să fie exact cum e cealaltă. Da, am niște fixuri. Și oricum o să mă apuc de treabă. O să încep să editez după ce îl termin. Sincer să fiu, sunt foarte mândru de cum arată. Așa, ia să vedem. Ok. Ok, poate aș fi trebuit să... asta că mai am doi eu dacă e ceva. Dar asta este prea sus. Eu vreau mai jos. Deci mai tăiem un pic din ea. Cam așa se pare. Mai tăiem o bucată. Te spune că arată bine. Mult mai bine. E perfect drept acolo. Perfect drept. Și aici, și aici. Și aici este... cum îmi place mie să-l numesc, Blanau. Perfecțian. Ok. Păi totul pare destul de solid. Ok. Cred că suntem gata de planul 2. Să mă gândesc la ceva. Și ăsta miroase la fel de urât. Așa. Așa. Ia să vedem. Wow. Îmi place cum arată. E mai mișto decât la MOV. Ce mă interesează pe mine este să nu dea pe afară pe undeva. Super. Să găsim capacul. Asta cred că va fi singura mea problemă, că nu voi putea strânge capacul ca lumea. Nu am poziție. Iar asta, fraților, este rezultatul neatenției când puneți pasta de răcire pe procesor. Dacă acea pastă de răcire se atinge pe undeva pe placa de bază sau pe unde s-a scurs și face un scurt sau un contact cu altceva ce nu ar trebui, rezultatul în cazul meu este resetarea continuă a sistemului. Iar de aici a trebuit să dau iarăși waterblock-ul de pe procesor jos, să scot toate țevile, să scot lichidul, să dau pompa jos, să curăț iarăși procesorul cum trebuie, să pun câtă pastă de răcire trebuie și să repun totul la loc. Frate. Și uite mizerie. După vreo 2-3 minute mi-am dat seama că pompa de fapt nu merge cum trebuie și am crezut că iarăși are o problemă, a trebuit să o desfac și să o curăț din nou. Dar de fapt nu era pompa, era un cablu care nu făcea atingere cum trebuie, a trebuit să scot acel cablu și să pun pe alt port. Okidoki. Așa. Ok. Până să-mi dau seama că de fapt nu era pompa și era cablu, am mai desfăcut-o încă o dată. Trebuia să scot tot lichidul, țevile, să scot pompa, să desfac pompa și să repun totul la loc. Pompa nu merge. Am crezut că pompa era stricată. Nu era stricată. Se stricase adaptorul ăsta, care era de fapt o prelungire. Și l-am pus
L-am pus mai scurt. Da, acum arată foarte bine. O să încercăm să punem... restul și să aranjăm tot aici în spate. Așa. Măi, prieteni, și e ora 3:30 dimineața, cred. Hai să vedem dacă ghicesc. 3:15. Următoarea va fi placa asta. O să o bag pe water cooling. Deocamdată nu vreau să mai cheltui bani, dar hai să vedem. Uite ce repede merge. Deci cam așa arată. I-am pus și asta pe albastru. Eventual o să-i pun și ramii. O să vedem.